Susține spiritul de aventură. Această emisiune este sponsorizată de Kaufland. Bucură-te de experiențe nelimitate cu Asia Express. Emisiune sponsorizată de Telecom. Hai că ai mâncat un miel de dimineață, trebuie să ai forță. Când am văzut că scria pe plic că trebuie să ajungem la Bafagolul, la un restaurant, mai ales că am început cu proteina deosebită de dimineață, am zis, e clar, sigur e ceva probă cu mâncare, cine știe ce minune ne mai dă suca să mâncăm. Eram efectiv îngrozită. În acest restaurant există țipari care au călătorit până aici venind tocmai din Mexic. Îndrăsc foarte mult să-i salvați. Fiecare dintre echipe trebuie să salveze 4 țipari. Oh, ce să știa? Cu mâinile goale. Cu grijă că ați rămis pentru că sunt foarte sensibili. Ei nu pot respira mult dacă nu sunt înapoi, iubiții. Lăsați-mi fiecare bazin timp de 23 de secunde ca să-și revină, apoi transportați-i tot cu mâinile goale. În următorul bazin. Încercați să-i duceți în lac la o distanță cât mai mare de țărm, pentru că ei să-și poată începe călătoria înapoi spre Mexic. Deci vai, cine știe cum arată ăștia? Eu nu știam ce sunt ăia țipari. Văzusem ceva pe Discovery la un moment dat. Și știi cum arată? Nu mai știam, dar țineam minte că ziceau că-i periculoși, că ceva, dar nu mai știam exact ce. Oh my God, eu nu pur mai pe așa ceva. Vai de viața mea! Doamne ferește, erau niște urâțenii. Erau ca niște șerpi, așa de un metru. Mușcă! Nu, alunecă foarte rău. Puteai zici că sunt șerpi? Alunecă foarte rău. Stai. Stai. Că ce urâtă-i! Și nu știam dacă mușcă, adică nu știam dacă au vreo reacție de asta, nu știu dacă e periculos, iau în mână sau nu. Și nici nu puteai să-i prinzi și aveau pe ei așa ca un mâzg, așa lipicioasă, nu știu cum să te explic. Nu erau lipicioase, erau foarte lune, nu aveai cum să prinzi ei. Uite o braznică! Prinde ca lumea. N-am pus mâna pe unul și mi-am dat seama că e ok, nu fac nimic, doar că nu puteam să-mi imaginez cum o să reușim să-i transportăm în celălalt vas. Pune repede că moare! Trebuia să ne grăbim că ei altfel mureau. Și trebuia să-i lăsăm în celălalt vas să respire 23 de secunde, după care iar să-i mutăm în celălalt vas. Stai! Stai! Ce obraznic ăsta, nu cred! Mi-am dat eu seama că soluția ar putea fi să țin la piept. Ține acea țiții! Stai! Oricum! Pentru că stătea pe materialul. Care cumva, na, m-a ajutat să nu mă alunce atât de tare. Stai să-l prind cu asta! Hai, repede! Nici nu ne făcea o foarte mare plăcere să-i ținem în brațe. Nu că nu ne făcea plăcere. Eu în viața mea n-aș fi pus mâna pe așa ceva. În competiția asta am făcut multe lucruri pe care nu le-aș fi făcut niciodată. Nu ai să iau repede! Ia repede! Uite că scapă și asta! Hai încoace repede cu mine! Doar nu puteam să-l las să moară. Mă zic că îi făcea o respirație gură la gură. Nu-mi știi limitele, așa că nu vorbi. Chiar asta nu te vedeam. Nici eu nu credeam că o să pun la vreodată pe ei și nu credeam că am să mănânc carne și tot că am făcut-o. Când ai adrenalina și doresc să câștigi și ești stresat că poate să vină altă echipă, faci lucruri fără să te mai gândești. Bafagolul! Iax! Dă-i drumul aici mai încolo. Nu, că trebuie un metru, doi. Păi te-ai băgat vreo 10. Dă-i drumul acolo. Mai departe trebuie. Lidi, dă-i drumul acolo să ne întoarcem după ceilalți, care îl simt. Nu știu de ce ne-am gândit să-i ducem chiar atât de departe. Să-i ducem mai aproape de Mexic. Da. Hai, rapid! Iar unde? Nu știu, că nu-l văd. O fugit. Pe câțiva i-am lăsat puțin mai în larg, iar pe unul singur l-am scăpat mai la mal, dar a dus-o post. Da. Am reușit să-i transportăm în siguranță pe toți țiparii pe mare. Hello, thank you. Au. Stai să vedem. Vă aștept pentru joc în Dalian, Ataturk, Hekeli. Bună întâlnirea cu mine, vă rog să cât mai bine denumire pietrele prețioase în acest saber și semnificația lor. Irina ne-a pus să învățăm o coală așa de A4, plină de pietre prețioase. Numele fiecarei pietre, semnificația ei și felul în care arată. De asemenea, voi verifica ce le duce poze cu oamenii mâncând. Copșiș. Văzut că erau câțiva locali. Nici am să le mai oferim oamenilor, cum aveam niște chiopsis, mai aveam patru chiopsis. După am ieșit la autostradă, eram disperate să ne îndreptăm spre Irina. Nu prea treceau mașini. Hey! Bucură-te de experiențe nelimitate cu Asia Express. Emisiune sponsorizată de Telecom. Susține spiritul de aventură. Această emisiune a fost sponsorizată de Kaufland.